Deci 4 e praf, exact cum dădea pe mașină. Deci aici avem 1, am zis, 2, 3 și 4. 4 dezastru. Mergea foarte ok la rece și în momentul în care se încălzea apa la 90 de grade, începea să dea misfire. Posibil să curățăm, dar nu mai pe mașină. Pentru că v-ați facă frigul la temperatură. Păi acolo făcea rău. O să, păi nu, face și la rece. Da, dar nu, la rece nu dădea check engine-ul, nu dădea misfire-ul. Păi da, pentru că îl mai trage după el. Da. Dacă la temperatură, la 90 de grade, după 10 minute, mașina mergea execrabil. Timpul injector. Astea par să fie cam egale, Da, aproximativ. Alea sunt ok, injectează bine. Și în ele ce băgați? Aia e benzină sau e vreo altă substanță? Aha. El nu merge normal, nu discreabă nimeni, nu merge cu soție de testat, care nu e agresiv. Dacă nu mai să se recure și așa. Nu numai cu ultrasonet. Și simulează și încălzirea injectorului în motor sau nu are așa ceva, nu? Întreb că e prima dată când fac... Asta e o problemă la toate. Și la MPI. Întreb că e prima dată și n-am experiență pe... Electronice, de nu merge, le topești. Am înțeles. Deci e diferență... Da, trebuie să fie la 40, 40-42 trebuie să fie. Da, astea... Cine în afară de ultrasonetă, practic, ce fac acum? În momentul ăsta mai injectează ceva pe el? Sau doar îi dă... Merg în ultrasonet. Trebuie să meargă, dacă nu merg, ok. nu le curățăm înăuntru. Da, și apoi le mai faceți verificare pe banc după ce le-ați curățat. Am înțeles, interesant. Oprește-l, că ține mult de tot. Alternează frecvențele. De exemplu, ăsta e schimbat, să știi. Seamănă late. Sunt ele, Așa. codurile diferă mufele de Și ce am alimentare. zis că stânga e de BMW și dreapta e de Alfa 2.0 GTS. Și efectiv sunt identici în afară de mufă. Deci identice. Asta, că să înceapă să pună să le testezi pe aparat să vezi dacă dau același jet. Ai înțeles? Și asta e adevărat. Asta rămâne în sarcina fiecăruia. Păi nu, uite-te la altceva. Și la asta ce codare de BMW? 0261, nu mai văd. Alea nu poți să le pui. 500 008. Deci acum sunt 1, 2, 3, 4. 4 e mare curiozitate. Spune imediat dacă nu ești. Nu. Da, nu și-a revenit. Și 3. Ce nu e ok 3 -ul? Uite-te. Nu-mi dau seama. Uite-te cum strânge aici, în sus. A, și asta nu Nu-ți dai dau. seama. A, da, corect. Bine, așa la ochi nu prea... Acum nu-mi dau seama că n-ar merge 3. Probabil că... Merge pe mașină, nu Da, merge pe probabil că există o decalibrare sau o diferență față de celelalte care se simte Se vede aici că-l vezi, dacă pe mașină nu simți nimic. posibil. O să moară mama lui dacă nu deblochezi și ăla.
Au șanse astea care merg așa prost să se mai rezolve? Așa, aici arată genturațiile. Da, Foarte interesant. Mie îmi făcea misfire-ul între 3000 și 4000 de turi. Acolo era... ăla n-am mers bine niciodată, n-are cum, uite. Da, e diferență mare. El nu bagă ce trebuie. Dar tot mă bucur că știu sigur că e injectorul, că nu știam dacă era altceva. Compresie. Nu, are compresie bună, are 200... Da, i-am măsurat-o și când am luat mașina și acum. Are vreo 240 de PSI pe fiecare cilindru. Injector în situația asta. Da. Și e egală compresia pe toți cilindrii. La Alfa Roșie am compresia mai proastă. E o diferență de aproape jumătate de bar. Da, e o diferență la 3. E mai jos un pic. Ele sunt la 40 de vezi? Păi, Ăla e mort. veniți să facem o curățare a sistemului și și-a revenit. ce se întâmplă. Sectorul 3, cartierul 23, zona Republica. După ce o luați de acolo. Da. Păi, o luați pe 0, ca să fie mai bine. Și ce dacă? Ce, nu puteți să mergeți pe o bandă încet? Care e problema? Da, nici la mine ce trebuie. Da, deci când doriți, dați-mi un mesaj pe WhatsApp, vă trimit locație, și unde este, și când doriți să veniți cu cea mai plăcere, zilnic între 10 și 19 de zi de care. Ok. La revedere, cu plăcere. Dar oricum față de ăsta e acceptabil. Adică Bine. față de ăsta... Da, față de ăla, dar nu e. Da, clar. Astea două văd că sunt ok, par similar. Vedem acum. Păi da, dar unul e ăla care a fost, care a injectat puțin. 3-ul. E zap. Da, și 2 stă mai bine parcă. Poate. Ăsta e chiar ok. Ăla e da. Ăla a fost blocat. Ăla a fost blocat că a fost Cred stat că afară. n-a fost folosit, da. Chiar a fost afară vreo 3 ani. Dat din mașina. Și văd că ăsta, bine, nu pare să injecteze wow, dar a ajuns aproape ca ăsta, ca 3-ul. Nu ai vapor sus aici. Dacă te uiteai, vedeai. A ajuns super de injectare. Chiar sunt curios. Par pe acolo. Sunt. Uite-te sus aici la asta. Uite. Du-te mai încolo, nu. Bugeturile iau la fel. Deci ăștia spun la carte, cel mai important lucru, injectul să fie la fel. Chiar dacă cantitatea diferă, vorbim de 15 ml între injectoare și care regla calculatorul. Ce spun ei.
Am înțeles. Ăștia zic 5% că e acceptat, atât. Cu asta trebuie să-ți meargă bine mașina. Uite-te la jeturi, uite cum vin pe probetă, uite-te cum vin... Sigur, niște. Eu știu ce bube mai are ea. Este o mașină care a stat 3 ani de zile, am luat-o pentru motor. Am luat-o pentru motor și mi-a fost bine să o dezmembrez. Am zis, hai că o păstrez. Și n-am știut de problema asta cu injectorul, că niciodată n-am folosit-o foarte mult. Am folosit-o decât am scos-o din curte, am parcat-o, am mutat-o stânga-dreapta. Adică niciodată nu se încălzea mașina încât să văd în sarcină cum e. Că nefiind înmatriculată, n-am ieșit cu ea, da, adică nu mă jucam mai rea. Ăsta e ăla care injecta mai puțin el, vezi? Uite și îți merg toate fără probleme pe mașină.